Am vrut relaxat un pic, să filmeze. Acum puteți să nu mai stați drept, să zâmbiți. Cu toată... Se apară așa și cu sâdere. 3 cetățeni avem, cu Ionel, Iacob și Bencei, am venit la un festival de fratire și omor. Aici numai satira, omor a fost la Parlament. Știi că sunt plecat la 680 de kilometri de dumneavoastră. Ți-a Ionele, ia spune-mi și mie, după ce cade Băsescu acum, și poate cade și primărița ta, nu se face. La... Iară! Are antecedente. Cât privește problema aceea mea. Da. Vedeți, așa, bravo! Și se fac și cori mari, ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Astfel eu și un zifar, măi, să iei când n-am fost măzbar, băi, și când ziua să-mi peste lasă. Măi, să-mi cumare, și ei dau mă prind. Puteți zâmbi, domnul Dovreanu, așa cu zâmbi nasul de om, de-un rău. Zâmbetul meu de acasă sau de om? Credința e și mai mare! Și de ce îi rostesc rugăciuni stăruitoare? De cât rob în țara ta! Să ne temem! Că-s mai mulți! Că sunt turci! Că sunt tătari? Ce-i mai scump în viața asta? Cinstea? Ori nemeri.
fericirea, credința în Dumnezeu. Ori pactul cu josnicia, eu nu-s domn doar pentru nume, pentru haine, ori avere. Sunt apărător de neam! Asta Dumnezeu mă cere! Iubesc țara și dreptatea și credința în libertate. Bucuria și necazul le împart cu voi pe toate. Iată! Sfatul am adunat. Mă consult acum cu voi! Ce spuneți că ar fi mai bine? Aturnare? Sau război? Să fim domn cu gura mare și cu sufletul vândut? Ștefan își strunește calul, armăsarul catalan, care zboară oricând dealul îmbrăcat în fier și în zare. Și cu scutul pus în față, studiază atent terenul, având grijă de sa viață. Corp de gardă lângă el, luptători curați la suflet, păzesc sfântul voievod într-un gând și același cuget. Ei sunt pregătiți să moară! Dacă soarta le va cere. Pregătiți pentru orice! Lângă Domnul lor veghează și cu atenție sporită spre dușman. Și începe lupta. Ce durere și ce freamă și ce jale. Sunt gălit de arme frânte, urletele disperare. Se aud din toată vara până îndepărtata zare. Abia o bagă în teacă și cu mare dragoste Domnului îi se apleacă. Să vină fetele cu colacul. Și rostește Tatăl nostru către Domnul lăudat. Se ridică în picioare, face cruce creștinească. Ștefan Vodă, zăci un moș rănit.